Bună ziua, bine ați venit! Vă mulțumesc, stimați reprezentanți ai presei, pentru faptul că încă o dată sunteți alături de noi. Întotdeauna, cum ați făcut în acești ani în care compania Raja a cunoscut transformări calitative extraordinare. Este o companie cu care cele 8 județe în care acționăm se mândresc. O companie fanion a județului Constanța. Un operator public de apă și canalizare apreciat în toată Europa Centrală și de Est. Operatorul care, împreună cu autoritățile publice locale, a reușit să atragă numeroase fonduri apreciabile pentru investițiile europene în domeniul apei, canalizării și epurării. Pentru că, după cum știți, este un domeniu în care România a avut foarte multe rămâneri în urmă, care au trebuit să fie recuperate și care se răsfrâng nemijlocit asupra calității vieții cetățenilor. Ne aflăm la o stație de epurare. Marian. Ne aflăm la o stație de epurare superbă, modernă, singura stație de epurare acoperită din România. Într-o stație de epurare unde au loc procese specifice de prelucrare a apelor uzate, de curățarea acestora și transformarea într-o apă limpede ca și cristalul, după cum ați avut ocazia să vedeți sau veți avea ocazia să vedeți în final, inevitabil ar trebui să fie și mirosuri specifice apelor uzate. După cum constatați, vă aflați într-un parc. Într-un parc nu numai ca și aspect estetic, dar și din punct de vedere al calității aerului. Ne-am străduit foarte mult și am reușit să realizăm acest obiectiv în două etape. Ultramodern, acoperită integral este această stație de epurare pentru ca turismul de litoral, stațiunea Mamaia începe lângă noi, să nu fie afectat de mirosurile specifice unei stații de epurare atât de mari. Nu sunt mulți ani, n-au trecut mulți ani de când fosta stație de epurare care se află aici, la dimensiuni mult mai mici, dar cu o tehnologie absolut depășită, producea neplăceri turiștilor prin mirosurile emanate pentru mai bine de jumătate din stațiunea Mamaia. După cum puteți să constatați, astăzi nici măcar în curte nu mai miroase a stație de epurare. O stație de epurare complet automatizată, care este deservită de un număr foarte mic de salariați și cu care compania Raja se mândrește. Avem în operare 16 stații de epurare și mai construim în programul operațional investiții mari încă 6. Și așa cum spuneam, și aș vrea să subliniez, aceste stații de epurare se răsfrâng pozitiv asupra calității vieții. Calitatea vieții înseamnă calitatea apelor de îmbăiere, care astăzi sunt super curate. Putem să arborăm pe plajă steagurile cu delfini. Este plaja de la Vama Veche până la limita județului Constanța în nord, dincolo de Năvodari. Este o plajă de excepție, o plajă cu ape de îmbăiere de o calitate extraordinară. Poate vă întrebați ce se întâmplă cu apa care este epurată aici și sunt cantități imense de apă. Această apă, deși o să o vedeți că este limpede ca și cristalul, este transportată la câțiva kilometri în mare, printr-o conductă de deversare, o conductă construită tot prin banii europeni, astfel încât, la câțiva kilometri, repet, de plajă, astfel încât impactul asupra mediului să fie absolut neglijabil, să fie minim. Este, de fapt, egal cu zero.
Este așa cum spuneam și insist, este un lucru important pe care Raja l-a făcut pentru calitatea vieții cetățenilor județului Constanța și a turiștilor care vin în județul Constanța în sezonul estival. Sunt lângă mine astăzi președintele Consiliului Județean Constanța, domnul Marius Horia Țuțuianu, și mulțumesc pentru prezență. Domnul primar al municipiului Onești, domnul inginer Nicolae Ignatiuc, vă mulțumesc. De asemenea, este constructorul care a câștigat contractul stației de epurare de la Onești, pentru că astăzi semnăm un contract pentru regiunea Onești-Bacău. Este domnul Liviu Șoldan. Este de asemenea, se află alături de mine, domnul director general Cătălin Bălan, din Ministerul de Fonduri Europene, de la Autoritatea de Management. Și noi, echipa de la Raja, pe care ne cunoașteți și care vă oferim săptămânal surprize, sper plăcute, în ceea ce privește modernizarea rețelei de apă, canalizare și epurare și realizarea conformării acesteia la directivele europene transpuse în legislația românească. Semnăm astăzi contractul stației de epurare de la Onești. N-am permis să punem niște fotografii cum se prezintă astăzi stația de epurare a municipiului Onești, acolo în stânga. Și aș vrea să vă uitați și să meditați. Asta se întâmplă astăzi la Onești. Vă dați seama ce calitate au apele care ajung în râul Trotuș, nu, domnul primar, în Trotuș, zic bine? Vă dați seama ce calitate au apele, nu e de fapt nicio epurare. Dacă Raja nu era prezentă în municipiul Onești și aplicațiile europene ale companiei noastre nu erau declarate eligibile și finanțabile de către Comisia Europeană, situația ar fi fost în continuare aceeași, ceea ce ar fi adus infringement, penalități, forfetare și zilnice enorme din partea municipiului Onești. Aceea va rămâne istorie și va fi o stație de epurare ultramodernă, cu cele mai avansate tehnologii, astfel încât și acolo să facem un parc. Iar apa care va merge în râul Trotuș va fi de o calitate absolut comparabilă cu ceea ce se află în această sticlă. Valoarea proiectului este de aproximativ 58 de milioane de euro. Tot proiectul pentru Onești. 57 de milioane 800 de mii de euro. Este valoarea întregului proiect pentru Onești. Din care stația de epurare 16,546 milioane de euro. Ceea ce vreau să subliniez și trebuie să înțelegem cu toții. Uniunea Europeană ne dă bani, dar nu ni dă pe toți de care avem nevoie. Ne pune la dispoziție 75% din sumele necesare proiectelor noastre. 25% trebuie să-i pună România în următoarele proporții. Și am spus-o mereu, dar nu știu de ce unii nu vor să rețină. Probabil, cu siguranță, nu din rea intenții. 75% din banii europeni îi dă Uniunea Europeană. 2% pun unitățile administrativ-teritoriale, iar restul sumei de 23% se împarte aproximativ egal între guvern și operatorul regional. Jumate-jumate, că jumate Raja, jumate guvernul României, că suntem aceeași forță economică. Este normal ca aceste contribuții la cofinanțarea proiectelor europene, este absolut normal să fie introduse în tarifele de canalizare-epurare. După cum știți, un cetățean dintr-un oraș are un tarif de apă și astăzi, te rog, Irina, să pui la dispoziția colegilor din presă, tariful nostru de apă nu este cel mai mare din România. Suntem pe locul 12. Suntem pe locul 12 în ceea ce privește valoarea tarifului de apă. Da, este adevărat, cetățenii municipiului Constanța, alți cetățeni din orașe, plătesc și un tarif de canalizare-epurare. Și tariful la canalizare-epurare este pe locul 2 în România. Dar rețineți, avem 16 stații de epurare în funcțiune, Măriuca.
care nu mai consumă, consumă energie enormă, energie electrică, consumă substanțe chimice, cu procesul tehnologic este dintr-o uzină chimică, pur și simplu. Mentenanța este scumpă la o stație de epurare, pentru că mediul este puternic coroziv și atunci mentenanța costă. 16 stații de epurare care au făcut din litoralul românesc cel mai atractiv litoral din Marea Neagră. 16 stații de epurare pe care le operează Raja astăzi au niște costuri. Este normal ca aceste costuri să fie într-un tarif. Dar și la canalizare epurare suntem pe locul 2 în România și avem de gând în continuare să coborâm cu acest tarif. Programul operațional, investiții mari, programul operațional sectorial de mediu a însemnat peste 1,1 miliarde de euro, care au însemnat o cofinanțare pusă la dispoziție de compania Raja de peste 110 milioane de euro. Vă spuneam, și o mai spun încă o dată, poate și anumiți cetățeni care pricep mai greu niște lucruri, acești 110 milioane de euro n-au picat din cer. Am mers și ne-am împrumutat de acești bani și am avut credibilitate ca să ne împrumutăm. Că dacă n-ai performanță economică și ești un prăpădit, nu te împrumută nicio bancă. Pentru că banii trebuie să-i dai înapoi. Este adevărat că Banca Europeană de Reconstrucție și Dezvoltare, una dintre cele mai mari instituții financiare internaționale, ne-a dat acești bani cu o dobândă extrem de mică, dar sunt bani care trebuie dați în dărât. Și este normal, repet încă o dată, că această cofinanțare să fie inclusă în tariful de canalizare epurare. Se întreba retoric un domn că nu se văd aceste investiții în calitatea vieții. Nu se vede efectul acestei stații de epurare în calitatea vieții. Cât de rău intenționat trebuie să fii să spui așa ceva? Măi, fraților, în postul de mediu, în programul operațional sectorial de mediu și în programul operațional investiții mari, cele două exerciții financiare, cel care s-a încheiat și cel în care ne aflăm, compania Raja, compania Raja Constanța, Raja este compania noastră, nu e a mea, Lustru, e a noastră, e companie publică, că e cu capital integral de stat. Compania Raja a atras, a făcut și e în curs de a face investiții de peste 840 de milioane de euro. Aoleu! Aoleu, Ema! Enorm! Poate că ar trebui să vorbim și despre aceste lucruri atunci când prezentăm problemele cu care se confruntă compania Raja. E adevărat! E adevărat! Avem în continuare multe probleme privind calitatea serviciilor. Cele mai multe au fost rezolvate, dar mai avem. E adevărat, avem de ce să fim criticați. Dar parcă e nedrept să fii înjurat pe degeaba. În sfârșit, ce nu te omoară, te întărește. Și atunci, repet, revenim la Onești, programul pentru Onești, vă spuneam că în programul operațional investiții mari, noi avem două proiecte. Un proiect care cuprinde mai multe județe în valoare de 593 de milioane de euro și un proiect separat pentru municipiul Onești de 57 de milioane 800 de mii de euro. Vă spun așa pentru dumneavoastră și dacă greșesc, domnul director general Cătălin Bălan cu siguranță mă va corecta, că din toată suma de bani europeni, poate reținem și treaba asta, din toată suma de bani europeni pe care România se străduiește să o atragă în anul 2020, indiferent de domeniu, că sunt drumuri, că este educație, că este mediu, indiferent de domeniu, din toată suma de bani europeni pe care România se străduiește să o atragă în anul 2020, 25% este ceea ce atrage Raja Constanța. Un sfert din banii pe care România se străduiește să-i atragă. Cu siguranță noi ne vom face targetul, ca să nu vorbesc ca la capă Valea Buzăului, ne vom face targetul. Și cu siguranță poate, hai să nu zic, fără siguranță, și poate România nu-și va face targetul. Și atunci 25% preconizat va fi poate 30%. Este totuși un motiv pentru care putem să vorbim, să spunem ce lucruri frumoase despre această companie. Eu am vorbit foarte mult, recunosc că sunt așa și un pic necăjit, pentru că
M-aș aștepta pe lângă critici să prezentăm și lucrurile pozitive, corecte, adevărate din activitatea companiei noastre. Profit de faptul că lângă mine sunt oameni importanți astăzi. Nu este o activitate, atenție, nu este o activitate electorală. Cei 34 de acționari ai companiei noastre sunt unități administrativ-teritoriale de toate culorile politice. Nu este o activitate electorală. Data trecută au fost prezenți lângă noi primarul PNL al orașului Ovidiu, greșesc Emanu, și cei doi primari, Mariana Gâjiu și Cristian Cârjaliu, de la PSD, pentru că cele trei localități, Ovidiu, Cumpăna, Agigea, erau prinse în contractul care s-a semnat. Care a fost activitatea cu iz electoral care s-a făcut atunci? Cum a fost folosită, mă întreb și eu retoric, dar cu amărăciune, cum a fost folosită compania Raja într-o activitate electorală? Măi, fraților, una dintre obligațiile, nu știu, mie mi se pare că sunt obligatorii obligațiile, nu? Greșesc, John? Una dintre obligațiile pe care le avem prin contractele de finanțare semnate cu Guvernul României și cu Uniunea Europeană este să popularizăm sprijinul pe care Uniunea Europeană îl dă României. Este obligație ce facem noi astăzi. Este obligație. Nu i s-a năzărit lui Tuțuianu, lui Stroie sau lui Gnatiuc. Este obligație. Și trebuie să le facem. Și ne-am dus și la Buftea și am făcut cu... La Buftea am făcut săptămâna trecută cu ateuri de la PNL. Astăzi întâmplarea face ca domnul primar să fie de la PSD, dar n-are nicio legătură cu niciun fel de campanie electorală. Sunt obiective a căror realizare este vitală și care se vor răsfrânge pozitiv odată finalizate asupra calității vieții oamenilor. Eu vă mulțumesc pentru că ați avut răbdarea să mă ascultați. Sper că ceea ce am spus sunt lucruri foarte noi și foarte importante să ajungă și la cetățeni. Dar știți cum este? Când a întrebat profesorul, am spus lucruri noi și importante. Domnul profesor a spus numai lucruri noi și importante. Din ce păcate cele noi nu erau importante, iar cele importante nu erau noi. Sper că nu am reușit să fac așa ceva și vreau să-l rog pe domnul președinte al Consiliului Județean să spună câteva cuvinte în acest moment important pentru noi. Bună ziua tuturor! În primul rând, bine ați venit! Asistăm astăzi la încă un proiect marca Raja S.A. Constanța, una dintre cele mai importante și mai mari companii din țară, din domeniul apei. Am spus-o și altfel, tot o repet și acum. Ceea ce face Raja S.A. și Consiliul Județean, o face doar în interesul cetățeanului. Spunea domnul director general Felix Troie, de partea politică. Nu are nicio legătură partea politică, este strict în interesul cetățeanului. Domnule director general, vă felicit pentru ceea ce ați realizat, felicit din Pana Raja, pentru că știu câtă muncă s-a depus în spatele acestui proiect. Felicitări, domnule primar, să dea Dumnezeu să se implementeze proiectul așa cum trebuie. Știu că vor mai urma alte proiecte importante pentru cetățeni. Astăzi asistăm la un proiect important pentru onești. Crește calitatea vieții oamenilor în Onești. Felicitări, domnule director, tot așa, mai departe, și să nu uităm, Constanța merge înainte și Oneștiul merge înainte acum. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc! Vă rog pe domnul primar, da? Al municipiului Onești, domnul inginer Nicolae Gnatiu, să ne adreseze un mesaj. Domnule director general al companiei Raja, domnule președinte al Consiliului Județean Constanța, doamnelor și domnilor, domnilor consilieri locale ai municipiului Onești, iată că astăzi, practic, putem spune că se scrie istorie. Se scrie istorie la Constanța, dar pentru Onești data aceasta. Nu știu dacă o să vă spun lucruri noi sau valoroase, dar e clar că astăzi nu facem politică. Cei mai importanți și cei mai importanți beneficiari și cel mai important lucru astăzi este acela că calitatea vieții oneștenilor, începând de astăzi, crește. Este primul pas spre normalitate după 30-40 de ani
timp în care oneștenii, până să vină rașa la Constanța, beneficiau cu ghilimele de rigoare de un program de furnizare a apei în perioada verii de 3 ore dimineața, 3 ore seara. Iată că după 3 ani de zile, Raja a demonstrat că acest serviciu poate fi dezvoltat și furnizat în municipiul Onești și în toate județele în care Raja deservește serviciul public de alimentare cu apă și canalizare în condiții bune 24 de ore din 24. Este cel mai mare câștig pe care l-au oneștenii astăzi și mulți dintre ei, sau puțini dintre ei, au uitat lucrul acesta. Că tot se vorbi de PSD, de PNL, că astăzi e un primar PSD și un președinte de Consiliu Județean de la Constanța, eu m-aș fi bucurat ca primar PNL, primar, ce mai vreți dumneavoastră, USR, independent sau ce doriți, să fi făcut același lucru pe care l-am făcut eu acum 3 ani la Onești și să fi făcut și dânsii în folosul comunităților pe care le reprezintă și să-și aleagă un operator, așa cum este Raja astăzi, astfel încât oamenii să beneficieze de tot ce este mai bun astăzi în România din punct de vedere al furnizării serviciului public de apă și canalizare. De mult așteptam această clipă, iată că ea a venit după o perioadă foarte grea în care angajații Raja cu foarte mult profesionalism au muncit pas cu pas, au pus cărămidă peste cărămidă ca astăzi, după 3 ani de zile, Oneștiul să fie pus pe harta celor care vor beneficia de fonduri europene. Este un efort pe care va trebui să-l facă și comunitatea noastră. Cofinanțarea pe care o suportă municipalitatea este undeva de 2%, în sumă fixă aproximativ 1 milion de euro, ceea ce nu este puțin astăzi, când bugetul este sărăcit pe de o parte de această criză mondială și pe de altă parte de multele nevoi pe care o comunitate mult mai mică decât Constanța le are astăzi. Nu-mi rămâne decât să vă felicit, domnule director general, pentru modul cum ați reușit alături de colegii dumneavoastră să gestionați această problemă. Eu trag nădejde că într-un viitor apropiat, mai multe comunități din județul Bacău vor intra într-o etapă de normalitate. Îmi pare rău că alte comunități astăzi nu sunt alături de noi în calitate de beneficiar, dar sunt sigur că vor fi în viitorul apropiat, pentru că aici, pe direcția bună, trebuie să ne îndreptăm cu toți. Vă mulțumesc tuturor! Mulțumesc oneștenilor care au avut încredere în mine, consilierilor locale aici prezenți, că acum 3 ani, în unanimitate, Consiliul Local a delegat, prin vot, delegarea serviciului către Raja și sper ca niciunuia dintre dumneavoastră, și mă refer aici la consilierii locali și la oneșteni, să nu vă pară rău, dimpotrivă, să vă pară bine și să înțelegeți că atunci, acum 3 ani când am fost blamat, iată că acum ar trebui nu să fiu felicitat, dar măcar să pot beneficia de încrederea pe care o merit în viitor. Vă mulțumesc tuturor, vă urez fiecăruia dintre dumneavoastră spor în activitatea pe care o desfășurați și, fiind în această perioadă destul de delicată, vă urez multă, multă sănătate. Vă mulțumesc! Mulțumesc, domnul primar! Înainte de a ruga pe domnul director general Cătălin Bălan să adreseze câteva cuvinte, vreau să-i urez la mulți ani domnului Dorian Hafurnea, a cărui zi de naștere o sărbătorim cu toții astăzi, nu? Eu o sărbătoresc. Mă bucur că am primit un număr de ani și doresc la mulți ani în continuare. Ceea ce tot îmi dorească și el mie. Mulțumesc, Dorian. Rog pe domnul director general că bună ziua! Mulțumesc pentru invitația adresată Ministerului Fondurilor Europene de a participa la acest moment însemnat pentru municipiul Onești, cât și pentru beneficiarul nostru Raja ESA. Aș dori să-l felicit pe domnul director general Felix Troie pentru modul în care a înțeles să demareze implementarea proiectului de la Onești, un proiect care a avut o perioadă de aborare mulțumitoare din punctul nostru de vedere, ne bazând că și implementarea se va afla și se află la ora actuală în calendarul prognozat, precum și întreaga echipă de la Raja, care a întreprins toate demersurile necesare în condiții dificile. Mi-aduc aminte acum o lună de zile
O parte însemnată din unitate de implementare de la Onești era în autoizolare și cu toate astea au reușit să termine o procedură de evaluare dificilă și le urez tot succesul din lume, să dea Dumnezeu să aducă vestigiile arheologice de pe panou din partea stângă la nivelul și la standardele pe care înțelegem că și știm că Raja le are și le aplică peste tot acolo unde operează. Mulțumesc încă o dată, succes domnule director general, succes echipei pe Raja. Vă mulțumesc! Înainte de a trece la semnarea contractului, îl rog pe domnul director Liviu Șoldan, reprezentant al construcției sau asociere, cum dă de o firmă din Spania, o de construcție, îl rog să facă câteva referiri la acest proiect și la modul în care va devansa termenul. Vă mulțumesc foarte mult, domnule director. Da, da, da. Beneficiarul Raja Constanța este unul. Microfon. Mulțumesc frumos, domnule director. Beneficiarul Raja Constanța este unul dintre cei mai exigenți și, cum ați aflat, și unul dintre cei mai mari operatori regionali din România. De fapt, cel mai mare operator regional din România. Ne bucurăm foarte mult că suntem prezenți astăzi aici. Ne-am dorit și în perioada programului precedent de finanțare în post să avem lucrări cu dumneavoastră, dar astăzi am făcut primul pas și ne dorim să participăm la mai multe licitații organizate de dumneavoastră, atât pentru zona Constanța, dar și pentru celelalte zone în care dumneavoastră acționați ca operator regional. De asemenea, vă mulțumesc foarte mult pentru faptul că ne-ați adus în acest minunat loc și are legătură cu obiectul contractului de astăzi. Semnarea contractului stației de epurare de la Onești, o stație de epurare de circa 40.000 de locuitori echivalenți. Experiența firmei noastre în România deja enumeră 4 stații de epurare realizate în perioada programului post-mediu. Peste 200 de kilometri de rețele de apă și aducțiuni și cred că am depășit 30-35 de mii de conectări la aceste rețele. În toate județele, în 8 județe din România. În acest moment avem deja în derulare un contract în județul Alba pentru o aducțiune extrem de dificilă, Munții Apuseni. Așa cum domnul director mi-a sugerat, o să încercăm ca termenul de execuție pe care îl avem să fie devansat. De altfel, echipa noastră de proiectare va demara partea de proiect care ar trebui să dureze maxim 6 luni de zile, imediat, în așa fel că încât în primăvară să începem lucrările de construcții și reabilitare la viitoarea stație de epurare. Vă mulțumesc foarte mult! Vă mulțumesc, domnule director! Sunt convins că acest contract, de fapt, ca toate contractele companiei noastre, va fi dus la bun sfârșit și la un termen care să fie devansat față de termenul prevăzut. Vă rog, stimați colegi, stimați reprezentanți ai presei, stimați invitați, să ne permitem să semnăm acest contract. Este primul contract de lucrări, repet, pentru Onești, urmează și altele și, practic, ne înscriem pe linia dreaptă pe care am promis-o la 1 iunie 2017 în fața Consiliului Local al Municipiului Onești, pe care îl respect și îl stimez din tot sufletul. Haideți să semnăm! Doamne. Acestea fiind spuse, am mai făcut un lucru bun pentru oameni și vă invit respectuos, vă mulțumesc pentru prezență, să bem o cafea. Ce s-ar fi întâmplat? Dacă îmi dați voie să vă spun.
dacă municipiul Onești nu era cuprins într-o aplicație declarată ilicită, pentru această aplicație care a făcut împreună, ar fi luat cu, vreau să vă dau cifrele exacte, întâmplător m-am pregătit pentru... Deci, termenele de conformare au fost pentru apa uzată 31 decembrie 2017, respectiv pentru cealaltă apă 31 decembrie 2018. Termene până la care trebuiau demarate aplicațiile și să convingem Uniunea Europeană de buna noastră credință. Dacă nu am fi făcut ceea ce a făcut Raja la Onești, municipiul Onești ar fi plătit în prima zi de neconformare o sumă forfetară de 1.809.000 euro. Nu, nu, stați o secundă. La început, e prima sumă care o plătești, 1.809.000 de euro. Urmând ca pe urmă zilnic, zilnic înseamnă zi de zi, 365 de zile pe an, municipiul Onești să plătească o amendă care o stabilea Uniunea Europeană, de la minim 2.165 de euro la 130.000 de euro, repet, zilnic, până la realizarea conformării. Adică putea să plătească și 3 ani de zile, și 4 ani de zile, și 6 ani de zile. Dar nu mai mult de 47 de milioane de euro pe an. Să vă spună domnul primar dacă și-ar fi permis Oneștiul să plătească 47 de milioane de euro pe an. Asta s-ar fi întâmplat dacă Raja, operatorul regional Raja sau alt operator, pentru că în România sunt operatori regionali foarte competenți, nu este Raja singur operator regional, nu ar fi venit în municipiul Onești și nu ar fi făcut o aplicație care să fie acceptată de Uniunea Europeană, să fie declarată eligibilă, adică să o finanțeze Uniunea Europeană și să ne apucăm de treabă. Asta s-ar fi întâmplat. O tragedie financiară pentru municipiul Onești. Lăsând la o parte faptul că noi, din prima zi, 1 iunie 2017, am furnizat data apa 24 de ore pe zi. Și nu ne-am încălcat cuvânt. În ceea ce privește, dacă îmi permite și mie puțină maliciozitate, aceasta este averea pe care Raja a furat-o oneștenilor. E una dintre averi. Dar va pune în loc ceva similar cu aici. Hai să fim serioși. Parcă din când în când ar mai trebui și un mulțumesc. Nu m-am jurat. Din partea cui? Din partea beneficiarilor, a cetățenilor care se bucură de apă 24 de ore pe zi, ferii, pentru că până la 1 iunie 2017, dacă vorbim de calitatea vieții, cum închip eu calitatea vieții, aveau apă 2-3 ore dimineața, 2-3 ore după masă. Cât va costa, domnul Stroie, apa asta? Apa asta nu va putea, deocamdată la apă plată, sunt apa de băut, suntem pe locul 12 și tot deocamdată suntem pe locul 2 pe țară la canalizare epurare. Dar avem de ales ferii. Deci avem de ales... Nu, o secundă. Dar avem de ales. Hai să plătim 10 de milioane de euro, să nu ne conformăm. Hai să plătim. Băi, fraților, un pachet de țigări e între 21 de lei și 40 de lei pachetul, care fumează sub ranii negre. Eu nu sunt fumător. Costă 40 de lei și cele mai proaste costă 20 de lei. Hai să fim serioși. Un necesarul de apă al unui cetățean, în conformitate cu statisticile Uniunii Europene, nu din Bangladesh, este de 128 de litri de apă pe zi. Adică în jur de circa 4 metri cub de apă pe lună, 3,9. 4 metri cub de apă pe lună, dublat cu 4 metri de canalizare, înseamnă 8. Înseamnă 2 pachete de țigări. Asta înseamnă apa pe care o plătește un cetățean astăzi. Mulțumim, hai să luăm și pe domnul primar. O întrebare, ar fi putut Oneștiul, presupunem că am filat pe o perioadă de timp de Delta T aceste amenzi, care ar fi fost echivalentul bugetului și în câți ani? Dacă e să facem un calcul matematic, 47 de milioane de euro e o sumă... Amendă vorbesc. Aș începe prin a vă spune că Oneștiul a prins ultimul tren, dacă îmi permite să mă exprim așa. Deoarece Oneștiul nu se afla nici pe nicăieri, de fapt, în niciun master plan, ceea ce înseamnă apă și apă uzată pe România. În aceste condiții, că nu eram în niciun master plan, nici pe cel al județului Bacău și nici pe un altul, riscam, și aici este norocul ghilemele de rigoare, că Raja a venit la Onești, riscam să fim nevoiți să achităm ceea ce domnul director general de la Raja a spus mai devreme, și anume
amenzile impuse de condițiile acestea de infringement. Imaginați-vă că noi trebuie să susținem acest proiect o valoare de 2% din totala, suma totală a proiectului, adică 1 milion de euro. Și nu este o sumă mică. Este o sumă pentru care oneștenii vor trebui, Consiliul Local, Primărie, să drămâiască foarte bine bugetul. Pentru că bugetul anul acesta, nu știu dacă va fi maxim 70-80% din valoarea bugetului de în anul precedent. Deci foarte mic. Iar nevoile sunt imense și diverse, în sensul în care o comunitate are în primul rând nevoie de apă și canal, dar are nevoie și de infrastructură rutieră, pietonală și multe altele. Clar că nu ne-am fi permis, dacă aici vreți să ajungem. Acesta este foarte clar. Nu ne-am fi permis și este păcat că oneștenii înțeleg în parte sau deloc că colacul de salvare a venit de la Raja. Dacă vorbim despre preț, știți, s-a vehiculat și municipiul Onești că este cea mai scumpă apă din țară, ceea ce nu este adevărat. Dar trebuie să facem o comparație, dacă e să fim cinstiți cu noi înșine, ce a fost, ce am avut și ce avem. Uităm prea ușor, 3 ore de apă dimineața, vara, 3 ore de apă seara. Să zic, bomboana sau de pe cireașa de pe tort a fost în decembrie 2016, la 4 luni după ce am preluat mandatul de primar, când fostul operator de apă și canal din municipiul Onești a întrerupt total furnizarea apei în municipiul Onești. Cu câteva zile înainte de Sfintele Sărbători de Crăciun. De ce? Pentru că așa punea presiune pe Consiliul Local să ba să creștem prețul apă, ba să ajutăm cu ghilemele de rigoare. A fost un operator care 30 de ani, să nu uite nici lucrul acesta oneștenii, nu a investit aproape deloc. A fost o vacă de mulți, cu ghilimele de rigoare, bună pentru mulți, din Onești și din Bacău. Și mulți au complăcut cu această situație și mă refer aici și la oameni politici din județul Bacău și la cel puțin un primar din municipiul Onești, care 3 ani de zile nu a făcut nimic de cât a fost primar, și anume fiind din același partid politic cu acționarul majoritar de la Apă Canal, au înțeles că e mai bine să lase oneștenii fără. E bine că se întâmplă lucrul acesta astăzi, e bine că oneștenii sunt salvați de la ceea ce putea fi mai rău și, după cum am spus și mai devreme, este primul pas spre normalitate, primul pas spre o strategie bine pusă la punct de Raja în ceea ce privește investițiile prezente și viitoare în sistemul public de alimentare cu apă și canal din municipiul Onești. Și eu vă mulțumesc! Nicolae Ignatiu.